Mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat o nouă șansă să pot să merg din nou. Mulțumesc Alinei că a avut grijă de mine și m-a spălat, m-a îmbrăcat, Am ajuns la spital și ce să vezi, surpriză, coadă să intrăm în parcare. Hai de capul meu. Important este că s-a sudat și nu e nevoie de operație și de alte intervenții. Bună dimineața și bine ați venit la vlog. Este marți astăzi la noi. Nu mai mult de 1 grad afară. Se vede că parbrizul este înghețat și geamurile. Stau un pic să încălzească motorul și astăzi mergem la spital. Dacă în caz că nu mă auziți destul de bine sau nu mă vedeți destul de bine, am o nouă cameră care o testez acum să vedem cum funcționează, dacă reușesc și cu aceasta în caz de situații extreme și rămân fără cealaltă baterie, nu știu, ceva așa. Poate mă ajută această cameră, nu știu cum se aude sunetul, dar în fine, asta vom rectifica noi pe parcurs. Cum spuneam, mergem la spital astăzi să vedem care este situația cu piciorul meu. Sper să fie totul ok, să pot să încep să merg, nu neapărat să fiu practicabil 100%, măcar 90-95%, dar asta vom vedea pe parcursul acestei dimineți. Mergem la spital la Piacența și vedem ce se va întâmpla și ce ne vor spune medicii. Era dor de ceață, că mie nu mi-era dor de această ceață nebună. Mai încolo zice că iese soare. Am plecat fără Alina pentru că ea este la muncă și n-am mai putut să-și ia liber astăzi, din păcate. Am mai avut săptămâna trecută câteva libere și nu poate chiar în fiecare săptămână să lipsească. Dar nu e mare lucru că mă duc singur până acolo. În curtea spitalului nu am foarte mult de mers până la cabinetul respectiv, la ortopedie, undeva la 200 de metri, nu e chiar așa distanță de la parcarea unde las mașina. Da, ne terorizează ceața și timpul urât. Așa timp urât ca în iarna asta, mă refer, n-a fost atât de frig, n-a fost zăpadă, au fost ploi și mult timp închis așa, cu nor, cu ceață, cu vremea asta urâtă și care îți dă un pic de depresie așa. Bine, eu sunt și în depresie că am problema mea cu, cum îi spune, că stau acasă de 2 luni de zile. Dar oricum, e vreme urâtă. Iarna asta a fost foarte puțin soare. Am ajuns la spital și ce să vezi, surpriză, coadă să intrăm în parcare. Hai de capul meu. Am mai pățit într-o dimineață așa, acum vreo 1 lună și jumătate, tot așa, când am venit la vizită. Dar nu știu, sunt locuri pentru toată lumea, nu sunt, stăm la coadă degeaba, nu stăm. E o parcare mai în spate, dar e cam departe să vin eu în Cârje până aici. Stăm la rând, că nu avem ce să facem. Deci e roșu la semafor, funcționează în felul următor. Când iese o mașină, intră alta. Așa că bine că mi-am luat o mică marjă de eroare. Mai am 35 de minute până la ora vizitei, dar sper să intru, că deja am pierdut 10 minute. Văd că ies 2 deodată acum. Asta înseamnă că e bine. Intră 2, pe urmă urmez eu. Ia să vedem dacă mie îmi dă voie să iau. Văd că s-a stins semaforul. Da, mi-a deschis repede, avem noroc, am scăpat repede. În sfârșit am ieșit, am o veste bună, pot să calc în picior. Încă 2 săptămâni cu, cum le zice, stampele, îmi venea să zic, cu cârjele și după care scăpăm de tot ăsta. Trebuie să fac fizioterapie astea 2 săptămâni, cât mai merg în cârje așa și nu pot să-l folosesc cum ar veni să mă sprijin în el normal, doar 50%, să zic așa, să las din greutatea corpului. Și după astea 2 săptămâni aruncăm cârjele și putem să începem și treaba. Important este că s-a sudat și nu e nevoie de operație și de alte intervenții. Mergem acasă, ceața încă n-a dispărut, suntem în curtea spitalului, mă duc să plătesc parcarea și mergem acasă. Am plătit parcarea, prima oră 1 euro, de la a doua oră în sus 1,20 euro pe oră. 2,20 euro că am stat 2 ore. Mergem acasă. Următoarea vizită mi-a pus-o pe 4 martie și bineînțeles că mi-a dat-o la mine în oraș, la Fiorențola, acolo, să nu mai vin tocmai aici la
Piacența e mult mai practic, mult mai aproape, nu mai bat drumul, pot să-mi iau o oră, două liber când merg la vizită, dacă în caz că încep munca până atunci și nu mai mă deplasez până aici. Așa că sunt extrem de bucuros că Dumnezeu își mai întoarce fața și către mine și țin pe această cale să-i mulțumesc că mi-a dat o nouă șansă să pot să merg din nou și nu în ultimul rând vreau să-i mulțumesc și Alinei că a avut grijă de mine și m-a suportat astea 2 luni de zile separat, că m-a spălat, m-a îmbrăcat, m-a dezbrăcat, săraca. Și în Italia a început să se poarte casele astea de lemn, să se construiască. Da, peste tot sunt mult mai rapide de făcut, mult mai practice. Acum nu știu cât sunt de rezistente, ca să depinde ce garanție, câți ani să de garanție, eu știu. Am înțeles că 50 de ani, dar eu știu cât de rezistent e lemnul ăla și nu putrezește. Vom vedea în viitor. Ce ciudat mi se pare acum când merg, mai ales cu talpa când calc, că nu mai e obișnuit, nu mai e tăbăcit călcâiul, mi se pare că nu mai știu să merg, așa e senzația. Dar e altă viață, chiar dacă mai merg 2 săptămâni cu cârjele astea, chiar e altă viață. Am ieșit cu Izabela din casă, mergem până la farmacie și după trebuie să mergi la fizioterapist, unde merg și eu. Da, că mi-a dat să iau vitamina D până în luna mai. Adică vreo 3 luni de zile să țin o cură de vitamina D și să vedem ce reușesc cu fizioterapia. Că a vorbit Alina astăzi la telefon. Mă așteaptă la 5 fără 10 acolo să vedem. Am face o ședință doar să-mi vadă hârtiile, nu știu exact despre ce este vorba, dar o să vedem când o să ajungem acolo. Ai și soare, mai cald, 80 grade, frumos. You just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you hurt. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 oh. I'll lose you forever, chase away your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. I know you're scared. Am ajuns cu 10 minute mai devreme, mai așteptăm un pic aici, că pe hol acolo e plin de oameni mai în vârstă și toate locurile sunt ocupate. Așa că mai stăm un pic aici cu Izabela la aer liber până ne vine rândul. Stando così, piede martello, Sì. andiamo su Sì. e giù. Facciamo lentamente, nel senso che non dobbiamo farlo veloce. Sì, farlo perché lo lento devo portare un po'. rinforza di più Sì. se lo facciamo lento. E facciamo 15 riposi, 15 riposi, 15 riposi. Ați văzut exercițiile? Gata, am ieșit, am avut noroc pentru că a vorbit Alina și ne-a recomandat patronii unde lucrează Alina și așa am avut noroc de din prima, m-a băgat la ședință. Am făcut 30 de minute de exerciții, următoarea ședință o am joi la 6. I-am explicat care e treaba, că vreau să lucrez și a zis că face... Și faci, mă?
mă trag. Nu mă, că mă sperii. Hai că am scăpat de mașini, de câini. Spuneam că a zis că face un efort ca să-mi facă mai multe ședințe în astea 2 săptămâni ca să pot să mă reprind mai repede. I-am spus că vreau să încep munca și să nu pierd foarte mult timp și a zis că îmi face mai multe ședințe și să pot să revin la normal mult mai repede decât au zis doctorii. Nu știu dacă v-am spus prețul sau cred că v-am mai zis când merge Izabela să facă. Ți-a făcut și ție cu... Nu mi-a făcut cu niciun aparat, nu. Ok. Este de 30 de euro, ședința de 30 de minute. Te-a durut când te-a făcut? Te-a durut? Un pic aici la tendonul de jos din spate, de la călcâi, când mi l-a întins așa un pic, pentru că 2 luni de zile nu l-am folosit, dar după aia, după ce te încălzești prin exerciții, nu mai simți nicio durere, nu mai simți nimic. Important e că am putut să fac toate exercițiile și nu mi-a dat niciun deranj, așa că pot să merg înainte cu tot ce e de făcut. Am ajuns acasă și vroiam să iau și câteva imagini cu Osmo, special pe acest video, ca să fac comparație cum se vede cu camera cealaltă și cu camera de bază, că asta e camera de bază și vroiam să vă arăt vitamina, dacă se vede, se vede. Vitamina D, care trebuie să iau 8 picături în fiecare zi, până inclusiv luna mai. Așa că 3 luni de zile trebuie să fac această cură cu vitamina D3. Ați văzut că am început fizioterapia. În 2 săptămâni mă pun pe picioare forță și revenim la normalitate și cu munca și cu YouTube-ul și cu toate cele. Așa cum am obișnuit, luăm și un comentariu acum pe final. Cineva îmi spunea că a luat amendă la Firenze și la Piacenza că a intrat pe ZTL. Pentru cei care nu știți, ZTL înseamnă zonă cu trafic limitat și nu prea ai cum să scapi de acele amenzi dacă nu te păzești tu, pentru că acolo, ca să intri în ora când este ZTL-ul activ, pentru că au telecamere pe străzile respective și în general se pune ZTL pe străzile din centrele istorice ale Italiei, ca să nu se aglomereze, să nu mai fie mașini parcate, să aibă loc turiștii. Și ca să scapi, să eviți, trebuie să fii atent dacă mergi fără autorizație sau nu ești din zonă de acolo, locuitor, care să ai numărul de matriculare înscris la primăria respectivă. Trebuie să fii atent că are un ecran și scrie când este activ, între ce ore și când nu este activ. Când nu este activ, scrie non-activo, poți să treci liniștit. Când scrie activo, n-ai ce căuta, că îți dă amendă de te rupe. Și ca să eviți, de exemplu, dacă ești curier sau ceva de genul, ai ceva de livrat în acea zonă, pe acea stradă cu ZTL, cu zonă trafic limitat, am înțeles că trebuie să ceri o autorizație de la primăria respectivă, comunele respective, ca să poți să intri acolo. Mai departe, trebuie doar să fiți atenți și să nu mai intrați când vedeți ZTL și monitorul acela activ, că altfel vă întoarceți cu o frumușică amendă de acolo. Și să știți că aici, în general, amenziile se pot contesta, ca peste tot de altfel, nu numai aici. Dar, de exemplu, dacă iei una și ai trecut pe galben și el ți-a dat-o ca și cum ai trecut-o pe roșu sau semaforul te-a luat prea repede și nu ți-a acordat acele 4 secunde cât ai să treci pe galben, poți să te duci să o contestezi. Dar, care este problema? Aici, ca să contestezi o amendă, trebuie să mergi la un avocat și să plătești mai exact o sumă de 70 de euro. Iar dacă amenda ta este de 50-60, tu practic nu câștigi nimic. Să zicem așa că contestezi, plătești 70 de euro, câștigi, nu mai plătești amenda, dar ai rămas cu banii dați pentru contestație la avocat. Și atunci întotdeauna totul ești în pagubă. Mai bine îți plătești amenda și îți vezi de drumul tău liniștit. Astea putem să le mai discutăm și într-un alt live, să zicem așa, într-o duminică după amiază, să le mai punem în discuție, că sunt discuții frumoase și ar fi multe de discutat și pe această temă. Dragilor, ăsta a fost video, eu vă mulțumesc ca de fiecare dată că ați fost alături de mine, mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat o nouă șansă să pot să merg din nou. Mulțumesc Alinei că a avut grijă de mine și m-a spălat, m-a îmbrăcat, a avut grijă de mine ca de copilul ăla mic. Vă mulțumesc și vouă încă o dată că sunteți alături de noi. Abonați-vă și voi la canal că avem nevoie. Nu uitați de videoul cu giveaway, mergeți acolo și vă înscrieți, vedeți toate detaliile în video. Vă înscrieți frumos la concurs și puteți să câștigați un premiu în valoare de 500 de euro. Așa că nu-mi rămâne decât să-mi iau la revedere de la voi.
puneți un like, abonați-vă și până data viitoare vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!